Da, ce faci? 9 luni fără o săptămână, zile. Cât e? 9 luni fără o săptămână. 9 luni fără o săptămână. Mă Serios? lasă când umblă. Hai. Hai da. Așa. Hai da. Hai mai facem câte un accident aici. Canapeaua. Da. Hai da. Hai de acolo. Nu pot. Hai. Așa, așa. Hai, după mine. Vezi, nu te băga în asta. Hai mai încoace. Hai da. Hai da, așa. Hai da. Opa. Hai. Hai aici. Hai repede. Hai repede, repede. Hai, pedalează. Dar cum crezi? După ce mănânci trebuie să faci un pic de sport. Dar asta numai așa voi tinerei, că noi trebuie să stăm alea, să ne hodinim. Așa-i? Hai. Hai că după aia trebuie să aspirăm aici. Uite ce jegui. Da. Nu, pe ia curba. Ia curba, hai. Hai, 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 te plânge. Hai da. E, râde ăla. Na. Gata. Cine acolo? Bubu. Serus. Serus. E bun de și tu? Ba. Vai, ce piesă nașpa. Tare și nașpa. Nu. Unde ai dus? Unde te-ai dus? Hai înapoi. Hai că îți dă tata un cablu să roz. Un cablu de ăsta negru. Uite. Uite. Așa, vai ce bunic și eu tătă zoară la el. Extraordinar de bunic cablul ăla. Când are borhan, tot timpul cere să uite la filmele cu tine. Auzi? Ai auzit? Ana, vrea să te vadă. Că ziua ei vrea să meargă Jack, Oana și Florin acasă. Nu. Aia îți dorește Ana. Auzi? Dă-i seama, Anușa micușcă. Auzi? Cu cablu.
Așa, trage-l așa pe gură, pe acolo, spală-l un pic, că dar când o să pice pe jos trebuie să fie curat. Curat trebuie să fie. Da, cum crezi? Cable guy. Tu ești cable guy. Tu speli cablurile. E mai cable guy. Auzi că și e mai cable guy. Cable woman. Ea când trece pe lângă cablu, le trage tot el. Nu. Auzi. Sau bine. E bun? N-a dă hamargă. Acolo, ăla nu l-ai prins. Na, bagă-i. No, over and out.